Bună, eu mă numesc Mihai, am 11 ani și sunt din Alba Iulia. Îi place foarte mult să joace, e foarte jucăuș. Asta începe de dimineața, când toată lumea e grăbită și toți vrem să plecăm undeva și el începe să joace în loc să se pregătească pentru școală. Cu teatru am început de pe clasa a treia, când la serbări doamna învățătoare îmi dădea rolul principal și ea atunci a văzut că avem talent, câțiva copii, și a chemat o profesoară de teatru și ea ne-a luat. No, și atunci a descoperit că eu sunt foarte talentat și de atunci am tot evoluat și am ajuns până aici. La Palatul Copiilor, cu doamna profesoară de la Palat, am făcut o scenetă. El nu avea rolul principal. A fost foarte nemulțumit că lui se părea că el joacă mai bine și că el merită rolul acela. S-a îmbolnăvit personajul principal și Mihai a preluat rolul. Pur și simplu a început să spună el rolul și gata. Participa la concurs, a luat locul întâi echipa și el a luat premiul special de interpretare și de atunci a rămas personajul principal. Cum e? Bine. Auzi ce zice Maria? Ce flăcău frumos și ce ochi! Frumos, albaștri, de unde vii, Mihaiță? Din? Din Alba Iulia. Alba Iulia și are 11, zic bine, așa-i? Da, 11 ani. Teatru? Da, teatru. Oh. Vasile, Mihaiță, Connector, Mihaiță mănâncă filme pe pâine. Bă, te uiți la filme, așa mai povestit. Da. Mi-a zis el că dacă vrei să ajungi mare, ce trebuie să faci? Trebuie să te uiți la actori mari. Trebuie să-i vezi pe cei mari dacă vrei să ajungi mare, e adevărat? Trebuie să-i vezi pe cei mari, voi știți mai bine asta, meseria da? Meseria se fură. Eu sunt meseria să... Mihaiță, pe lângă faptul că joci teatru, faci teatru, imiți? Da. Imiți bine? Da. Pe cine imiți cel mai bine, cel mai bine? Pe Piersic. Wow! Stai, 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 st